Așadar, doamnelor și domnilor, în studioul Publica TV, prințul și prințesa, Alteța sa regală. Bună seara, Vlad. Bine v-am găsit. Mulțumesc. Așadar, ca să facem prezentările protocolare, bineînțeles, doamnelor, domnilor, prințul Paul al României și, bineînțeles, prințesa Lia a României, de altfel ca și Mihai Vinulescu, președintele Alianța Creștin-Ortodoxă din România, și domnul Ion Mereuță, președintele Consiliului Național Creștin-Ortodox. Bună seara! Bună seara, mică greșeală, deci preotul Serghei Cireș, parocul Bisericii Sfânta Cuvioasă Parascheva. Așa, foarte frumos, o să rectificăm. Vă dați seama că este o seară cu adevărat regală aici la Publica TV, tocmai de ce. Așadar, o să adresez prima întrebare prințesei, Alteța sa. Cum a venit, cum s-a născut această idee? Acești 10 copii probabil au rămas uimiți, uluiți de ce s-a întâmplat astăzi. Pe președinte, că ați menționat acum. Corect, Mihail. A fost o discuție, pentru că noi am fost în Republica de Moldova foarte mult. A fost invitat Vieru, alta a fost Nicolae Dabija, Adrian Paunescu. Și ultimul eveniment pentru România, prietenie cu România și Republica de Moldova a fost cum 3 săptămâni. Un foarte capabil președinte de studenți, Asociația Studenților aici, Mircea Țara. Evenimentul a fost în București. Ideea absolut, fără ezitație, de ce nu? Fiecare copil este un dar din Dumnezeu. Și această copii a fost, ideea a fost domnul preot și Mihail, și ideea a fost noi vom fi în Republica de Moldova pentru această carte, prințul v-a explicat, dar mai bine să fac un gest în prietenie. Foarte frumos. Cum au fost selectați acești 10 copii? 5 fetițe? Dumnezeu. Asta ar trebui să întrebați pe domnul preot, că el nu știu că m-ați făcut decizia ce copii. Da, părinte, cum au fost aleși acești 10 minunați copii? Și dacă totul se oprește aici sau va mai urma? Eu vreau să spun bună seara la telespectatori, la toți cetățenii Republicii Moldova care privesc Publica TV. Este un canal foarte frumos. La toți creștinii ortodoxi din țara noastră. Este o seară regală, cum și la dumneavoastră ați menționat, că ne bucurăm să-i vedem pe prințul Paul și prințesa Lia de România, în care vreau să spun că pentru o minune a lui Dumnezeu au acceptat să vină în Republica Moldova, la noi, parohia noastră, Sfânta Cuvioasă Parascheva, municipiul Chișinău, ca să participe, să fie ca nași, ca părinți duhovnicești acestor copii. Nu a fost o selectare. Centrul de plasament de tip familiar, la Malina Mică, condusă de doamna directoare Adriana, deci care face parte din Consiliul Municipal Chișinău, Primăria Municipiului Chișinău. Acest centru, vreau să spun că sunt în jur de 20 de copii. Și iată, vă spun adevărul cum a fost. La biserica noastră frecventează un student a Universității de Medicină, în care dumnealui, spunem așa, mi-a spus că este nevoie de a încreștina acești copii pentru aceea ca să fie și ei membri a Bisericii Creștine Ortodoxe. Și discutând cu administrația centrului de plasament, am stabilit în care, având o discuție cu președintele Alianței Creștine-Ortodoxe din România, domnul Mihail Vinulescu, spunându-i care, spunem așa, într-o discuție, spunem, de prietenie, de ce doresc să fac în timpul apropiat, au spus: părinte, dar nu poate ca copiii aceștia care au fost lipsiți de căldura părintească a mamei și a tatălui, adică căldura de părinți, să nu aibă părinți duhovnicești. Și atunci, exact, este un gest absolut nobil în premieră pentru Republica Moldova. Dat de la Dumnezeu.
Deci prin rațiunea omenească și sufletul curat. Și atunci Dumnealui a spus, eu voi organiza pe prietenii mei mai multe familii în care vom veni din România. Nici n-am știut, nici n-am visat, dar Dumnezeu așa a dus în țara noastră această frumoasă să vină familia regală, prințul Paul, prințesa Lia, să fie nași de onoare acestor copii. Alteță, cum a fost venirea în Republica Moldova? Cum s-a întâmplat totul? În primul rând, când am venit, am fost prima dată în 95. Am fost primul membru al familiei regale împreună cu prințesa care a venit după Revoluție în România. Am sponsorizat un asociația Mihai Minescu din Iași, 30 de persoane, am fost cu ei să le sponsorizat vizit în Chișinău. Prințul a fost patron. A fost, și Grigoriu Vieru, mare poet, a fost cu noi. Regretatul Grigore. Da, și un grup de oameni care iubesc Republica de Moldova, Basarabia, nu? Și am gândit că e timp să reîntoarcem. Și ne-a dat oportunitate domnul Vinculescu și domnul Părintele, ne-a dat această oportunitate să fac și un gest frumos și să revedem, să refacem contact în Republica de Moldova, că știu că este o țară care merită să fie promovat, a fost parte de România și noi suntem, bunicul a fost rege și rege aici. Nu? Carol al II-lea a venit foarte mult în Chișinău și am lansat o carte, de fapt, despre carte, voiam să vă întreb, Alteță. Da, nu știu dacă vedeți cartea, da. E o carte importantă, că am ostenit în Portugalia aproape 10.000 de arhive regale care aparțin Carol al II-lea, scrisori din perioada interbelică, între Roosevelt, Churchill, negociare cu Carol al II-lea și Stalin din Mexic când a vrut să reîntorc în 1944. El a declarat că se poate fi un regenț între Carol al II-lea și Stalin. Imagine, istoria fi diferită dacă s-a fi întâmplat asta. Am ultima scrisor Regina Maria, înainte că a murit. Am 600 de poze. Am o poze foarte frumoasă aici, că vorbim de copii. Carol Ferdinand a avut exact 3 ani. Și, 3 ani ați lucrat la o carte? Da, este inclus în Cartea Regale, dar aici este în uniform de gendarm. Noi sponsorizăm Gendarm România pentru studenți care sunt reușit ca ofițeri și le ajut. Și a făcut decizia când a avut 2 ani să ne facă uniform de gendarm. Și el cred că va fi mândru că a vizitat acum câteva luni pentru Paște, a dat cadou în orfelinat. Carol Ferdinand, personal, mic copii, a dat cadou pentru orfelinat. Și atunci am făcut acest gest înainte pentru să ajută în 90, când am venit prima membru al familiei să vin în România în 90, 10 ianuarie 90, Fundația Prințul Paul a ajutat imediat orfelinat și spital și tot atunci. Alteță, apropo, îmi cer scuze, cum a reacționat Carol Ferdinand la acest gest de venire în Republica Moldova? Ce a spus? Păi, nu plec, tata, primul rând. Dar l-am spus că dacă ai cu minte, va fi ceva pentru el și cred că... Singurul punct, pentru că drumul este 7 ore, 8 ore în mașină, în această vizită 2 zile, este prea mult pentru un copil de 3 ani. Dar în viitor, absolut. În avion, venim cu el în avion. Aventura pentru el. Să vizitat... Da, vrem să-l întreb și pe domnul... Foarte mult, Vlad, această gest. A fost o discuție și prințul a găsit această idee. Este important, această carte este obiectiv, pozitiv și corect, cinstit, onestă. Ideea este, în scurt timp, când va fi un profit, să fac un altă ediție, exact la fel, dar va fi gratis pentru, în România și în Moldova, pentru liceu și universitate, biblioteca gratuit se pot da în biblioteca lor, se pot studia gratis istoria. Că este o carte foarte importantă. Exact, zeci de ani, sute de ani de istorie în această carte. Da, dar vedeți că am ostenit scrisori așa important, care trebuie să fie cunoscut. Invitația regele Anglia pentru Carol al II-lea, oficial, original, o scrisoare adresată de regina Elizabeth al II-lea, când spuneți că sper că va fi puternic suficient să fie regina Anglia.
Sunt scrisori care nevăzut de nimeni, de fapt. Și această carte a fost foarte bine văzută în România. Am fost în multe interviuri. Regina Maria, avem pozele splendide al Regina Maria, care este de fapt, prin Regina Maria, eu sunt străbunicul țar Alexandru al II din Rusia. Să avem sângele Romanov. Mama o istorie de o valoare aici considerabilă. Regele Carol, când a fost prințep moștenitor, a plecat în Odessa, s-a căsătorit cu prințesa Ioana Lambrino. E o poveste foarte romantic, care în România puțin știu. Acum se dezvoltă această istorie necunoscută, că am câștigat la Curtea Supremă, nu știu dacă știu, după 21 de ani, că eu sunt prima linie de succesiune masculin în România. Exact. Și asta a fost foarte important, că oameni nu au prea știut toate povestii reale al familiei regale și acum cu cartea asta și decizia în Curtea Supremă s-a dezvoltat foarte mult adevărat istoria României regală. Alteță, eu să-mi cer scuze, o să îl introducem în temă și pe domnul Mereuță, care a ascultat aceste discuții minunate. Domnule Mereuță, dumneavoastră ca președinte al Consiliului, ce părere aveți? Cum s-a întâmplat? Ce va urma? Și ce înseamnă asta pentru Republica Moldova, pentru Casa Regală? Deci, cu adevărat, stimați telespectatori, astăzi, dar acum 3 zile, deci în Republica Moldova are loc un eveniment de o anvergură atât publică cât și creștină, fiindcă sub auspiciile Alianței Internaționale Creștine-Ortodoxe și a Alianței Române Creștine-Ortodoxe condusă de domnul Mihail Vinulescu, care este un bun prieten de familie cu altețile voastre, deci s-a înfăptuit un lucru creștin. Deci, în primul rând, a fost încreștinați acești copilași de la centru de plasament, la Biserica Sfânta Cuvioasă Paraschiva, deci parohul Preacucernicul Părinte deci Sergiu Cireș, cu participarea deci familiei regale. Problema este că familia regală întotdeauna a avut bunătatea sufletească pe care a adus-o în toată lumea și a adus-o și în Republica Moldova, ca să boteze acești copilași la centru de plasament care n-au mamă, n-au tată și până în ziua de astăzi nu-L aveau pe Dumnezeu. Eu, în momentul acesta, în biserică, când a avut loc acest moment, foarte mult am cugetat și mă uitam la toate familiile din România, împreună, deci, cu alteța sa, deci, prințesa Alia, care toți lăcrămau, mamele lăcrămau. Poate și noi lăcrămam, deci, ca bărbați, dar problema aceasta, cum se întâmplă la noi în Republica Moldova, acest fenomen al copiilor străzii, a copiilor abandonați, a copiilor lăsați, fără, spunem, suflet părintesc. Mă uitam la un băițel care îl cuprindea pe domnul Mihai Vinulescu, deci și pe doamna Corina, care plângea și spunea că ăsta e tata lui. Domnule Mereuță, știți ceva? Acesta cred că a fost un prim pas ca de acum încolo părinții să se uite mult mai bine la familiile pe care le-au creat. A fost nevoie ca să vină reprezentanții Case Regale să demonstreze acest gest. Au venit familii din Constanța, din București, din Suceava, din Maramureș, dar evident că deci sosirea familiei regale aici a culminat problema aceasta noastră a vieții spirituale din Moldova și familia a spus, sunt aici prezenți, care noi ne-am prietenit deja, că o să mai vină în Moldova și o să facem fapte bune, fiindcă credința noastră ortodoxă se bazează pe fapte și astăzi a fost o faptă de la Dumnezeu, pe care domniile lor au venit aici ca să dea o pildă la toți creștinii să aibă inimă bună, să fie, deci, cu compătimire, cu ajutor reciproc la copilașii aceștia și la familiile noastre îndurerate. Eu gândesc că aceasta este începutul și îi mulțumim din suflet, din partea Alianței Creștine-Ortodoxe din Moldova, deci familiei regale, Prințul Paul și Prințesa Elia, pentru ajutorul care a dat astăzi și pentru exemplu, pentru suflet. Deci sunt niște oameni deosebiți, vă spun eu, au un suflet plin cu pace și cu iubire. Domnule Mereuță, vă mulțumesc foarte mult pentru această discuție. Alteță, vreau să știu ce urmează. Ce va mai urma? Singur punct, Vlad, este important să repet. Noi respectăm. Moldova este o republică și este important să demonstrat
respect. Ultimul vizită și vizită acum am văzut foarte mult progres și este important dacă familia Regale pot să ajut, are nevoie să fie în rol modestă și gratis. Fiecare membru de familia Regale are nevoie să înțeleg cu contactul nostru, cu guvern în altă țară, cu televiziune la fel publică în altă țară. Este important să nu acceptat banii din bugetul statului. Fiecare timp când noi fac lobby și eventual, dacă va fi apreciat, să fac un lobby pentru potențial aici, pentru turism, pentru vin incredibil, vin aici. Este plăcerea noastră să vorbesc foarte clar cu șeful de stat în altă țară sau mare cumpărător pentru acest produs. Eventual, este menționat, este un lobby fabuloasă. Cine a plătit? Când prințul, spuneți, este din buzunarul nostru, bilet pentru avion, hotel, etc. Pentru că noi credem Moldova merită această lobby. Aceasta este o viață folositor pentru noi. Tocmai ați primit o apreciere extraordinară din partea cetățenilor Moldovei. Alteță, ce înseamnă, foarte scurt, nu avem foarte mult timp la dispoziție, vreau să știu de la prințul Paul, ce înseamnă familie? În primul rând, micul prinț, Carol Ferdinand, este familia. Înainte am fost 2, acum suntem 3. Și pentru mine, cel mai frumos dar m-a făcut prințesa, soția mea, este aceasta micul prinț, Carol Ferdinand, care este foarte popular în România. Știu că ne opresc oameni în strada, în București, și spune cum este micul prinț. Imediat, oameni în aeroport. În Elveția am fost, am văzut cetățeni români care ne-au oprit, am văzut micul prinț la televizor, cum este. Pentru mine, familia este foarte important. Am foarte mult var în care Carol va vizitat acum familia Hohenzollern. Știu că suntem, familia Regale vine din Sigmaringen original, suntem familia Hohenzollern și Carl de Hohenzollern e foarte aproape de mine și el aștept să vin Carol să-l vede. Că știu că naș oficial a fost președinte Basescu și doamna Basescu, dar el a avut și naș onorific din familia Regale, din Germania. Și atunci trebuie să vizităm în Italia, vizitam vara lui în diverse țări din Europa. Alteță, eu vă mulțumesc. Este interesant, cel mai romantic moment pentru mine a fost când doctor a menționat în România, am nevoie să fii în spital 5 săptămâni înainte Carol Ferdinand, fiecare zi cu perfuzia, și prințul a făcut decizia să fii cu mine în timpul Crăciun și 5 săptămâni și Crăciun în spital până s-a născut Carol Ferdinand. Da. Vreau să vă mărturisesc ceva. Dacă ne-ar lăsa regia și timpul, am discutat până la 2 sau 3 noaptea aceste istorii interesante. Sau până mâine dimineață, exact. Eu vreau câteva cuvinte. Vreau să mulțumesc acestei familii regale, prințului Paul și prințesei Lia și prințului Carol Ferdinand, care este acasă și a dus lipsă de părinți. Să-i mulțumesc la toți nașii de botez care au venit din România, să-i mulțumesc la toți nașii care am avut și din Republica Moldova. Nu numai din România au fost familii enoriașe bisericii noastre, doctori, generali, oameni simpli, creștini de bună credință. Deci și noi ca preoți, a fost și un preot din Constanța, Părinte, vă mulțumim foarte mult. Vreau să mulțumesc la toți. Vă promit că o să continuăm această discuție după spațiul de emisie. Vă mulțumim foarte mult pentru prezența în acest studio, doamnelor, domnilor, prințul Paul și prințesa Lia din România aici, în studioul Publica TV, în exclusivitate, absolut.